Suspecții din cazul italianului găsit carbonizat într-o mașină în Ilfov au fost arestați preventiv. Cei doi, un bărbat de 27 de ani și o femeie de 23 de ani, au recunoscut crima. La audieri le-au povestit anchetatorilor amănunte îngrozitoare. Crima a avut loc în noaptea de vineri spre sâmbătă. Camerele de supraveghere din zona în care locuiesc cei doi soți au surprins momentul în care aceștia cară trupul tranșat al cetățeanului italian în două pungi de cumpărături și un sac de gunoi. Potrivit anchetatorilor, asasinatul ar fi fost plănuit de soții care l-au chemat pe Mauro Donato la ei acasă. Ca să îl convingă să vină aici, tânăra i-ar fi promis că va întreține relații sexuale cu el, contra unei sume de bani. Odată ajuns în apartament, cei doi suspecți l-ar fi atacat și lovit până l-au omorât. Apoi, ca să scape de cadavru, spun anchetatorii, suspecții au tranșat cadavrul și l-au transportat cu mașina victimei pe un câmp din orașul Măgurele din Ilfov, unde i-au dat foc. Resturile carbonizate au fost găsite în portbagajul mașinii. Victima a fost identificată ușor cu ajutorul probelor ADN din fragmentele osoase pe care anchetatorii le-au comparat cu cele ridicate de pe chiștoacele de țigări din casa victimei. Anchetatorii au refăcut traseul mașinii și așa au ajuns la cei doi suspecti. La audieri, aceștia au recunoscut că l-au omorât pe Mauro Donato. Eu am aflat de chestia asta doar când a venit poliția. A venit undeva seara, a durat vreo 6-7 ore toată percheziția, a spus un vecin. Relația dintre cei doi suspecți a fost și ea una plină de violențe. Se auzea gălăgie mereu, tot timpul se aude gălăgie sus, plecau la țară, veneau, nu știu care era treaba. Era ea cu doi copii mici și zic, uite mă, asta e vecina care sperie tot blocul, a spus un alt vecin. Femeia a cerut de mai multe ori ordine de protecție care să-l țină departe pe soțul agresiv. Ultimul a fost emis în 2020 și îi interzicea bărbatului să se apropie la o distanță mai mică de 200 de metri de soție și copii. Bărbatul a fost judecat și pentru ultraj și violență în familie după ce și-ar fi agresat cei doi copii. A fost condamnat la închisoare, însă cu suspendare. Cazul a fost dezbătut și în presa italiană, care notează că omul de afaceri din regiunea Milano, care trăia în București de 10 ani, a fost omorât în stil mafiot. Cei doi suspecți au fost arestați pentru omor, distrugere și profanare de cadavre.